Salutare, dragii mei, sunt Jane Techila și astăzi sunt aici cu verișoara mea, Alina, și doar noi două. și mai avem o verișoară mică pe nume Bianca. Și care se joacă Monopoly. Da. Ne jucăm. Trebuie să spunem voi totul? Da. Oricum. Vom începe astăzi. Ne vom juca Nights at Freddy 4. Să vă așteptați că o să vă tremură pantalonii. Corect. Cum ne-am speriat noi prima dată când am încercat să facem videoclipul. Că seara-i. Uite-l! Ce-ai, mă? Ce mi-a sărit inima. Stai, mă. E frică? Nu, că nu sări pe stară pe noi. Chiar am... Seara, să mă piși pe mine. Uite-l, mă! În pat. E mai în ce vă rog? Iată-l, mă! Iată-l, mă! Satan, am chipat. E la care ne-a speriat pe noi. Nu e ăla. Ia, spus mai mult, nu. 3, 4, mai mult. Uite. Ăla era bun. Dragii mei, să vă sfătuiți să nu vă jucați acest joc. E foarte... Niciodată, nici măcar să priviți că vă tremură chiloții. Bun, nu vă puneți la mintea mea. Eu întotdeauna fac nebunii. Nu mai prostii. Da, mai făcut. Încet! Nu vă spun. M-am jucat în Five Nights at Freddy 3. Și jocul ăla cu Da, sprintat. mai era două fete. Ne jucam, auzeam voce, îl sunam pe ăla. Uite, ia, satana. Uite-i ca cu Freddy. Uite-l. Bine, dar... Uite-l. Mă, nu mai spune așa, dar nu... De frică. Am auzit? Chiar a apărut în pat. Da, aici nu apare în el, dar mă bucur că nu apare. Da, nu apare pe ăsta. Pentru mine. Nu mă judeca, sunt fată. Fetele fricoase. Prin ce gură? Adevărat. Două noapte. Începe. Deci începe total. Uite-l, ce ne-a zis, mă? Bine, dar chiar să căutăm. Ce oare e bântul de copilul? Nu, copilul. Ăsta cred că e undeva mort. Camera copilului. Da. Să ne pic camera copilului. Pași. Pași. Se aude pași. Din mine încet. Îți pași, nu? Fac... Aoleu. Ce? Asta e Care e aser? Un lup. Vine să-l vezi. Uite. Bă, de serios a fost lup. Da, bă. A fost lup. Mi-e frică, nu înțeleg de ce face lumina asta așa. Dragii mei, Bă, la cât am rezistat. Era să mă piși pe mine de frică. Bă, mai încet. Doamne, cred că am nevoie la toaletă. Imediat. Te cum joc eu. Ne-am întors, dragii mei. Vă prefaceți că v-ați pișat pe voi?